Cătălina, tu bei bere? Oh, poftim? Nu e bere, Maria. Ce ai pățit? Doamne iartă-mă, e un fel de... E o apă mai specială. Du-te-mă de aici acum să fie o apă mai specială, Cătălina. Asta e bere toată ziua. Tu bei bere, deci normal la cap. Păi, dar vorbește mai încet, nu mai țipa așa. A, ce bere? Cine vorbește de bere? Alo, ce se întâmplă aici? Are careva bere? Cătălina, ce bei acolo? Soacră, nu poți să taci să mai bați din gura aia, că spargi lasă de capul tău, nu înțelegi? Bă, Ana, asta vorbește ca o bețivă cu mine. Păi, Cătălina, tu ai venit cu bere la școală? Că te bălângă în scaunul, mai un pic și piși pe jos. Ce urli la Maria? Tu ești normal? Tu bei bere cumva? Dar nu e bere, este limonadă și este într-o sticlă verde. Ce aveți cu toții? Nu e bere, mă, fraților. Uite dulapul ăla. Asta-i bată de cap. Maria, ajută-mă să o țin, te rog frumos, o duc la baie, că mă termină psihic fata asta. Doamna, dar cred că e amețită de cap, că se balansează de bine. Bă, fata, tu ești normală? Da, sunt bine, doar că mai au așa puțin amețelile, nu știu.